Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi vom face un nou tutorial în care o să te învăț cum să vezi istoricul clipurilor vizionate pe Instagram. O să te învăț asta nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel, une să bifezi opțiunea toate. În primul rând vom intra, bineînțeles, pe Instagram, iar apoi vom apăsa pe poza noastră de profil din partea dreaptă de jos. După vom apăsa pe cele 3 linii de sus din partea dreaptă, iar apoi ne vom duce la activitățile tale. După mergem în jos și vom apăsa istoricul vizionărilor. Da? Și aici sunt clipurile vizionate care mi-au recomandat cei de la Instagram și le-am văzut. Da, este foarte simplu și ușor. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!